Pe
Mulțumim, Părinte Ceresc, în numele Domnului Iisus, pentru că ne-ai păstrat în pace și în liniște până în acești ceas de dimineață. Îți mulțumim că ne-ai păzit, neoprotit în săptămâna în care a trecut-o, Doamne, și îți mulțumim, o Doamne Dumnezeule, pentru că ai fost cu noi, Doamne. Da, da. Și dorim ca și în ziua de astăzi să fii cu noi, Doamne. Să ne binecuvintezi pe fiecare în parte, așa cum stăm înaintea feței tale, și să binecuvintezi cuvântul Tău în viețile noastre. În același timp, venim să-ți cerem iertare, Doamne, oriunde ți-am întristat fața Ta, că nu se poate să nu păcătuim cu vorbirea, cu privirea, cu gândirea. Doamne, iartă-ne, Doamne, și ridică-ne din orice stare care nu-i după voia Ta, Doamne. Așa cum am cântat, să ne legăm inima, Doamne Dumnezeule, viața noastră, să o predăm în mâna Ta, Doamne, și să iubim glasul Tău, să iubim Scripturile, să iubim învățăturile Tale, să iubim poruncile Tale, să iubim promisiunile Tale, tot ceea ce găsim în Sfânta Scriptură, în dreptul nostru, Doamne, să ne luăm fiecare parte din ele, Doamne. Doamne, Te rog frumos să privești cu milă și îndurare spre frații care nu sunt împreună cu noi, să-i păzești și să-i ocrotești acolo unde se află. Mă rog, Doamne, pentru bolnavii din poporul Tău, care mi-ai inclus și pe mine să-ți întinzi mâna Ta milostivă peste ei, Doamne, peste fiecare acolo unde se află, și se dăruie sănătate și trupească și spirituală, Doamne. Că Tu ești medicul supremul, Doamne. Toate lucrurile sunt cu putința celuia care crede. Ajută-ne să ne punem toată nădejdea și încrederea în Tine, Doamne. Doamne, îndură-Te, Doamne, ai milă, Doamne. Te rog frumos, o Doamne Dumnezeule, să ne învrednicești, să-ți aducem o închinare plăcută, o închinare din inimă, Doamne. Și gândul nostru să fie la cele de sus, nu la cele pământești, Doamne. Să ne fură de multe ori mirajul acestei lumi cu toate poftele și cu toate lucrurile care ne îmbie. Doamne, ferește-ne să nu ne murdărim, Doamne, să nu ne înclinăm, Doamne, și ajută-ne să ne apropiem tot mai mult de Tine, Doamne, ca Tu să lucrezi o sfințenie adevărată în viețile noastre. Fii slăvit, glorificat și preamărit în veci, pentru că ești bun și îndeapți în îndurarea Ta. Toată slava, cinstea și închinarea să fie a Tatălui, a Fiului și a Duhului Sfânt în vecii vecilor. Amin.